că atunci când în copilărie nu ai șansa să-ți formezi autocontrolul referitor la alimentație, este destul de tragic, pentru că chiar ca și adult te vei confrunta foarte mult cu problemele de greutate și cu posibilitatea redusă o vei percepe de a-ți controla propriul comportament alimentar. Adică asta se întâmplă fie în cazul în care copilul este supracontrolat de către părinți și îi se oferă un oarecare meniu care poate că este chiar sănătos, dar nu îi se oferă șansa să-și dezvolte propriul autocontrol, părinții nu fac și educație pentru nutriție ca să înțeleagă copilul de ce mănâncă anumite lucruri și altele nu, atunci la vârsta adolescenței scapă. La vârsta adolescenței decide singur ce să mănânce și atunci acesta este unul dintre cazurile în care dintr-un copil foarte restricționat în ceea ce privește alimentația, nu are până atunci probleme cu greutatea, dar în adolescență începe să iasă în oraș să mănânce singur, explodează greutatea, sau avem situația cealaltă în care i s-a permis accesul nelimitat la alimentele sănătoase. Nu am discutat despre faptul că dulciurile le mâncăm mai puțin, nu în fiecare zi, în cantități mai mici și așa mai departe. Am avut, nu știu, bolul cu ciocolățele în sufragerie, pe masă, la discreție, oricând. Și atunci ajung în adolescență, încep să constate chiar ei înși sau ca tineri adulți că au o problemă de greutate, că ar putea să înceapă să facă ceva, că constată și ca și copii. Și copiii de foarte multe ori sunt chiar duri unii cu alții în ceea ce privește aspectul corporal, dar vor să facă ceva și se constată că sunt neputincioși în fața propriilor pofte, în fața propriului comportament și este destul de tragic ceea ce se întâmplă la adulți. Din acest motiv, tratamentul obezității la adulți este mult mai puțin eficient decât la copii. Pentru copii avem tratamente validate științific cu rezultate destul de bune, dar destul de bun înseamnă ce? 40% dintre cei care termină tratamentul de obezitate ajung la o greutate normală și nu mai sunt obezi pe termen lung. La adulți nu avem astfel de date bune, la adulți avem doar rezultate pe termen scurt. La finalul tratamentului, o pierdere în greutate între 5 și 10% este considerat un tratament de succes. Deci foarte puțin. Foarte puțin, dar asta vine cu o reducere a 50% din riscurile asociate obezității. Deci puținul ăsta este de fapt important și dacă facem asta cu un tratament eficient în mai multe etape, putem ajunge la o greutate bună, dar sigur este mult mai complicat dacă ajungem la adolescență și la vârsta adultă cu obiceiuri alimentare nesănătoase. Dar asta înseamnă, Iulia, că efortul pe care voi, ca nutriționiști, trebuie să-l depuneți este extrem de mare, având în vedere rezultatele pe care ni le spunea Adela ca eficiență. Da, efortul este mare și este pe termen lung, este de durată. Toată lumea așteaptă rezultate pe moment. Obișnuiesc să le spun tuturor să se gândească puțin cam cât timp le-a luat să ia kilogramele în plus, să se îngrașe. S-a întâmplat de peste noapte sau dintr-o săptămână pe alta? Nu, de obicei s-a întâmplat pe timp lung, așa să se aștepte și la procesul de a le da jos și de a ajunge să fie sănătoși din nou. Intervenția este de durată și lumea percepe destul de greu lucrul acesta pentru că toți își doresc rezultate rapide. Rezultate rapide și cred că kilograme foarte multe într-o perioadă foarte scurtă de timp. Asta este iarăși una dintre problemele pe care le întâlnim când vine vorba de și care diete. e o dorință destul de nefezabilă, dat fiind modul în care organismul nostru funcționează. Din punct de vedere fiziologic, organismul nostru se împotrivește pierderii de kilograme. Da, pentru că o pierdere foarte mare de kilograme într-un timp scurt provoacă multe dezechilibre și în special la copii care sunt în creștere. Dacă, de exemplu, la adulți ne așteptăm undeva la 4 kg să piardă pe lună, la copii între 1 și 2 kg este excelent.